Salutare toată lumea, bine v-am regăsit la un nou clip pe canal. De data asta, cum v-am spus, vom face un Game of Ken alături de prietenul meu Ionut. Așa, și să-i dăm drumul. Hai. O să fiu mai cred. Stai, bravo, bravo! Hai că-l faci pe Scooby-Doo! Bă, dar ce tot aveți cu pisii? Bravo, Scooby, bravo, bravo! Încercați pula moarmei. Așa fac eu, că nu pot face. Bravo. Ce superi că te tremur. Filmăm de 1 minut 34. Știu. Capace. Hai. Bă, Luis, capace. Bravo, căpăcel. Deci, da, cam atât au fost și cu acest Game of Ken. Am câștigat frumos. Bravo! Și da, mulțumesc prietenul meu Ionut că m-a ajutat să filmez acest clip și nu mai am pentru că ne-au filmat. Și până data viitoare, salut!